Acesta este videoul acela în care răspund la toate comentariile pe care le-am primit la ultimele 3 videouri pe care le-am făcut despre stocare, în care am arătat cum se face un NAS, la ce este bun un NAS și de ce ar trebui să-ți iei așa ceva și, bineînțeles, ce se întâmplă, cum se configurează și cum te ajută un NAS din comerț. Asta în cazul în care nu știi să-l faci. Pentru cei care nu știu și sunt noi și n-au văzut cele 3 videouri, NAS-ul este Network Attached Storage. Practic un PC sau un mini PC pe care îl pui în rețea și la care ai acces tot timpul prin internet la pozele, filmele, orice informație ai avea tu stocate. În felul ăsta nu-ți mai ții toate datele pe un computer pe care lucrezi și care poate lua virus și așa mai departe și le ții într-un loc mult mai sigur și poate și criptat. Sunt foarte multe comentarii și de asemenea foarte multe întrebări. Mă bucur că sunt atât de multe pentru că o să fac o bază foarte bună pentru video ăsta. Și motivul pentru care m-am apucat de chestia asta este pentru că mi-am adus aminte cât de nasol este să pierzi date din neatenție, cum s-a întâmplat în trecut și sunt sigur că fiecare a pățit chestia asta. De pe un laptop, de pe un telefon, de pe orice, să-ți pierzi fotografiile sau chestiile importante. Și karma, cum se spune, pentru că am amânat foarte mult să-mi fac soluția de stocare de acasă, pentru că am una pe care funcționează, bineînțeles, la studio, este că am pierdut și eu niște date zilele trecute. Bine, nu le-am pierdut, dar sunt greu de recuperat și de reorganizat. Practic am folosit niște SSD-uri, niște hard disk-uri externe, ăstea pe care le am aici și de pe care trebuia să copiez niște informații și am folosit un adaptor de USB 3 prost, cu alimentare foarte slabă și s-au deconectat de mai multe ori în timpul copierii pe PC, că voiam să le transfer pe NAS, asta era ideea. Și după aia trebuie să stau ore întregi ca să fac recovery și acum trebuie să le selectez pentru că sunt aranjate în foldere după tipul de fișier. Nu mai sunt cum erau. Foarte nasol. Așadar, hai să începem cu comentariile de la primul video. Este episodul numărul 1. Încă o dată le mulțumesc tuturor celor care au apreciat aceste videouri și care s-au uitat la ele și eventual au și share-uit cu alți prieteni care sunt interesați de soluția asta. Dacă aveți timp, uitați-vă și la video ăsta, poate pe 2x, că nu vorbesc chiar atât de repede, ca să-l înțelegeți. Iulian Casa Merce 4122. Pentru mine viața mea se care fără mașină, adică no way. Am două Synology, unul acasă, unul mai vechi la părinți, unde fac backup pe criptat, are Tailscale Agent pentru a avea permanent legătura cu rețeaua de acasă, mașină virtuală unde a instalat OPN Sense ca și firewall, Docker Engine pentru a are 7-8 containere. A intrat foarte adânc în subiectul ăsta și mă bucur, poate ne lasă și ceva feedback-uri la celelalte clipuri pe care le-am făcut. Dacă am făcut greșeli sau am omis niște lucruri, pentru că am văzut în unele comentarii că am tratat subiectul destul de fugitiv, este pentru că, în primul rând, subiectul ăsta de stocare în rețea la noi în țară nu este cel mai preponderent, să spunem așa, nu există interes atât de mare, deși adunând cele 3 videouri mi se pare că e destul de multă interesantă de cum se face treaba asta, dar fiind un cost destul de mare inițial în primul rând, pentru că ai nevoie să dai câteva mii de lei pe așa ceva, chiar dacă ți-l faci tu de acasă, hard discurile nu sunt chiar ieftine, atunci costul e puțin prohibitiv față de un hard disk extern care costă câteva sute de lei și pe care ai copiat informația și crezi că ai rezolvat problema. Dar da, există și varianta în care ne adresăm unui public care este mai puțin cunoscător, mai puțin tehnic și tocmai de aceea încercăm să tratăm subiectul ca să fie cât mai de interes pentru cât mai multă lume. Te ajută la miros. Perfect de acord. Simon Alexandru Buza are NAS de la Synology de mai bine o lună și e extrem de fericit și a făcut backup la toate fotografiile și clipurilor de la sora lui și a prietenei lui. Toate sunt la un click distanță. A prins o variantă foarte accesibilă. Într-adevăr, există NAS-uri mai vechi pe care le poți găsi pe site-urile de anunțuri și e o idee bună să-ți cumperi așa ceva. Singura chestie este uite de la specificațiile acelor NAS-uri, pentru că fiind de 5, 6, 7 ani, s-ar putea să aibă niște limitări în primul rând la capacitatea hard discurilor și să nu recunoască hard discurile de 10, 12, 14 terabytes care există acum în comerț. Cam aia este limitarea corectă, că dacă funcționează și conectează la rețea, în rest totul va fi ok. Xtremix comentează, mă interesează, se vinde pe GB? Nu, dar e o idee. Poți trimite datele de pe GoPro și Insta360 de la distanță. Nu știu dacă au implementată soluția respectivă. Dacă există variantă pentru FTP, de exemplu, atunci da. Dacă nu din laptop, poate da acces un editor la o anumită partiție. Absolut, se poate face chestia asta. Se poate edita randat direct de pe NAS. Da, dar doar dacă ai SSD-uri și doar dacă în principal ești local. Dacă nu ești local sau eventual ai un PC conectat la NAS-ul respectiv local cu 10 GB pe secundă, iar PC-ul respectiv îl accesezi prin Parsec, de exemplu, un video pe care ți-l las jos în descriere ca să arăt cum mai edităm noi de multe ori remote, de la distanță cât mai mare. Dar altfel nu, pentru că ai nevoie de latență, iar latența este destul de mare și pe hard discuri dacă lucrezi cu NAS-ul lângă tine, da, păi prin rețea, prin internet. Ai nevoie de aproximativ 100 de terabytes? Da, se poate,
Dacă vrei toate chestiile astea, s-ar putea să te coste foarte mult. Detaliem, dacă vrei, și într-un video următor. Către Emanuel, am înțeles că se poate hosta propriul site de pe NAS. Cum pot face asta fără niciun cost de hosting, în afară de cheltuielile cu NAS-ul și curentul? Poți să faci chestia asta instalând o mașină virtuală, instalând eventual, unele NAS-uri chiar au opțiune de hosting, QNAP-ul, dacă nu mă înșel, are așa ceva, dar nu-ți recomand în mod deosebit pentru că NAS-ul tău poate să se închidă din cauza penelor de curent, poate prelungite, chiar dacă ai un UPS, se poate închide din cauza problemelor de rețea de la tine din scară, de pe bloc, de acasă. Se pot întâmpla multe lucruri și site-ul tău să nu fie disponibil la momentul la care ai nevoie de el. De aceea cred că o variantă de hosting este mult mai ușoară și mai simplă și, bineînțeles, mai safe dacă mergi pe varianta asta. Ca să-ți dau o recomandare, cei de la Hosterion sunt cei care ne susțin nouă site-urile de foarte multă vreme și o fac absolut impecabil, n-a picat niciodată, plus că dacă ai o problemă pe care poate nu știi să o rezolvi în momentul respectiv și este de la tine, de la site-ul tău, băieții de la suport te pot ajuta non-stop, 24/7, să-ți rezolvi problema și să-ți aduci site-ul pe picioare, să-ți aducă backup-ul și așa mai departe. Lucruri la care probabil nu te gândești dacă nu lucrezi în industria asta de suficient de mult timp. Deci acei 5, 6, 7, 8, 10 euro pe lună, credem că merită toți banii. NAS-ul are un rol esențial în corpul uman, având mai multe funcții importante, respirație, da, perfect de acord cu tine, OneArt-ul cu plăcere, Superclip-ul m-a interesat să construiesc un NAS, dar să folosesc Raspberry Pi cu stimă, da, se poate cu Raspberry Pi, există variante de PiOS pentru NAS, ca să-ți poată susține un NAS. Singura chestie este că ai nevoie de eventual hard discuri externe sau un enclosure extern care se conectează la Raspberry Pi prin SATA. Nu aș recomanda USB-ul pentru că USB-ul oscilează în funcție de cât de încărcate sunt porturile USB sau eventual dacă sistemul intră în standby și lucruri de genul ăsta. Stone, cu mare drag, dacă îți place, mai pune întrebări aici și te ajutăm. Da, o pot extinde, sunt într-adevăr foarte multe chestii de învățat despre NAS, folosește de mai bine de 6 ani Synology, ai un DS918 și un DS1621 și abia așteaptă să vadă cu ce vin băieții în 2025. Da, pentru fotograf, de exemplu, chestia asta este extrem de utilă și extrem de sigură, o metodă sigură de a-ți salva datele. Ionuț Nica are un Asus Nimbus Store 2, nu sunt foarte tehnic pentru că stochează doar filme și seriale și pentru un Plex Media Server. Poți să faci un tutorial pentru cei mai puțin tehnici să ne arăți cum să folosim un NAS la adevărata lui capacitate cu toate acele opțiuni pe care le-am menționat în acest clip. Da, vom face chestia asta după ce reușesc să-mi definitivez și eu NAS-ul pe care l-am construit acasă, dar dacă vrei putem să începem de exemplu cu varianta gata făcută, cea de la QNAP, în care să-ți arăt opțiunile acolo. VPN nu mi-am făcut pe NAS pentru că am VPN direct făcut pe router / firewall, care este unul dedicat de Enterprise, nu este un router normal, deci am folosit VPN-ul de acolo. Ce fac cu virusii? Ștochez și pe ea pe NAS. NAS-urile de obicei sunt pe Linux, așadar virusii e un pic cam greu să se lipească de NAS-ul respectiv, în plus există securitatea NAS-ului. Pe de altă parte și NAS-ul este probabil unul dintre cele mai atacate tipuri de astfel de sisteme, așadar hackerii direcționează, ca să zicem așa, atacurile direct către computerele care emit, cum ar avea niște porturi deschise pentru NAS. Dar pentru chestia asta există, bineînțeles, firewall-uri mult mai serioase. Pentru cei care doresc să achiziționeze un NAS de calitate, recomand Synology, e unul dintre cele mai bune pe piață și vine cu Quick Connect. Da, e o variantă foarte bună, dar să știi că și QNAP are acel alternativă de Quick Connect care funcționează prin cloud. N-am activat-o pentru că aș vrea să rămân pe varianta datele mele sunt datele mele și nu mai ofer acces la nimănui. Ar trebui să faci și videoclipuri despre SSD și HDD. Am făcut câteva videouri în trecut, acum mai mulți ani într-adevăr, în care am explicat ce sunt și cum funcționează, dar dacă vrei facem niște variante mai noi în care să le updatăm, să spunem așa. Mirel Cosmin Turaiche și-a luat și el în ianuarie 2024 un NAS pentru a ține datele pe un singur device și merită cu vârf îndesat comoditatea de a avea toate datele la un click distanță oriunde te afli. Da, este foarte relevant. Foarte tare, mulțumesc. La 9 sau 12, nu mai știu când face acest live de bunici, o să fii singur, Radu, sau cu George? Nu, cred că se refera la live-ul lui Andrei cu criptovineri. Șerban Victor Andrei, fiecare preferă să-și facă alții cum se pe partea opusă, alții personal nu sunt după NAS, prefer să am propria mea de stocare date bazate în sistemul de operare și pregătite cu antivirus care nu mai au suport Microsoft. Da, de acord, dar NAS-ul pe care l-am arătat eu, cel făcut DIY, nu funcționează pe Microsoft, funcționează pe Linux, pe sistem de operare numit TrueNAS, TrueNAS Core, dacă la asta te-ai referit. Super idee, mulțumim! Cu mare drag, Cristi Dragoș Matei, Eugdum,
Am un server dedicat la mine acasă pe care hostez website la prieteni. Aș vrea să-mi iau un NAS pe care să-mi salvez toate înregistrările de pe un NVR. Reolink cât timp real se poate. Mi-a fost furat NVR-ul de 2 ori și nu am prins hoții. Da, se poate în timp real. Cam orice variantă de cameră trebuie să verifici în camera ta dacă are setări ca să trimită înregistrările respective, în așa fel încât să le ai stocate pe un NAS, dar NAS-ul respectiv îți recomand să fie remote. Eventual poți să faci chestia asta și în cloud cu cei de la Reolink, pentru că știu că au suport pentru așa ceva și într-adevăr este o versiune mult mai sigură. Dacă vrei să faci doar chestia asta, ți-aș recomanda mai degrabă să te îndrepți către cloud-ul celor care au făcut camera, s-ar putea să fie sensibil mai ieftin. Noi cei de la Asociația Grupul Verde îți mulțumim pentru acest material. Cu foarte mare drag, sper să vă ajute și dacă nu vă descurcați să-l configurați sau nu știți ce să alegeți sau poate aveți alte necesități, lăsați un comentariu la unul din videourile astea și mai trec pe la ele. Poate să fie folosit pentru business cu vreo 50 de calculatoare în care să fie scoase chestiile ce țin doar de firmă pe NAS. Da, absolut, se pot seta foldere pe computerele respective pe care să le copieze NAS-ul automat în fiecare noapte, de exemplu, sau în momentul în care se deschide PC-ul să trimită fișiere cu update-urile respective. Super material așteptăm în continuarea. Dețin eu un Synology NAS, însă nu am învățat să-l utilizez la adevărata lui valoare. Este un mini computer, este un mini server în toată regula, deci o să dureze foarte multă vreme până va fi poate nevoie sau vei avea timp să faci chestia asta. Synology video complet. Încercăm să facem și la Synology, desigur. Sunt pățit cu QNAP, surse, Synology să duce raid-ul, vede pur și simplu pleznesc și mort este. Acum am server cu jbot atașat, sper că de data asta să nu mai dau în bară. Încerca și cu Trunas, asta să nu zic că nu l-am încercat pe toate. Concluzia mea este mergeți pe cloud, sigur nu e răspunderea ta dacă se face totul la vale. Într-adevăr, sunt multe chestii care se pot întâmpla greșit în momentul în care îți construiești unul sau chiar dacă îți cumperi unul. Cloud este mult mai sigur decât un NAS pe care l-ai acasă sau în altă locație și asta pentru că acolo există echipamente de tip Enterprise care sunt gândite să meargă non-stop și sunt verificate și întreținute de oameni care sunt plătiți pentru chestia asta. De aceea varianta de cloud este într-adevăr mai bună. Problema este că atunci când ai foarte multe fișiere, ajungi să plătești destul de mult pentru cloud și dacă ai nevoie de acces rapid la ele, cum fac eu de exemplu cu videourile și doar video ăsta cred că o să aibă câteva zeci de giga, dacă nu chiar 100 de giga, filmarea, atunci o să fie destul de greu să folosesc cloud-ul pentru că ar trebui să aștept o zi să-l uploadez, o zi să-l downloadez, e cam complicat. Aștept continuarea și eu sunt părere că un HDD e mult mai sigur pentru stocarea pe termen lung decât un SSD. Faci un clip și o parte asta în ideea că poate mă înșel. Da, am văzut și eu niște chestii. Într-adevăr, da, de acord. N-am rezistat până la jumate, pentru unii cu ceva cunoștințe te repeți mult. Da, pentru că vreau să insist pe ideile care contează. User casnic nu mi se pare deloc tentant un NAS, un SSD extern, un HDD destul pentru poze, iar filmele și muzica sunt toate online de acum. Perfect, și fiecare cu preferințele sale. Trecem la următorul video, unde și aici avem peste 60 de comentarii. Diferența cea mai mare între sistemul tău și al meu, care are 10 GB, da, aici am comentat, mi se pare, are container de Docker, foarte mișto o configurație pe care ai tu cu 6x4 TB pe SSD NVMe și da, consumul este într-adevăr mai mic. Pe de altă parte și un SSD consumă undeva la 7, 8, 9W, depinde de generație, mai ales dacă SSD-ul mare are un consum un pic mai ridicat. Deci dacă toate 6 sunt active, ai un consum de aproximativ 60W doar cu SSD-urile, încă vreo 15W sistemul atunci când îl folosești. Într-adevăr, în idle consumul poate să fie sensibil mai mic, dar într-adevăr fiecare cu varianta lui. Varianta mea a fost pe hard disk-uri pentru că în primul rând a fost mai accesibilă și în al doilea rând cumpărasem hard disk-urile respective de ceva mai multă vreme și atunci trebuia să continui cumva. Sursa o aveam, carcasa o aveam deja gândită pentru proiectul ăsta, dar facem unul și cu varianta SSD pentru că mă gândesc să fac și o soluție de stocare de genul ăsta ca să văd cât de bine poate funcționa pentru partea de montaj. Super, să am puțin timp să fac și eu unul. Sper să reușești. Și vine curentul 10 milioane. Bun. Cam greu vine 10 milioane pentru că un NAS, până la urmă, dacă consumă undeva la chiar și 100 de W pe oră, sunt 2,5 kW pe zi. Fă și tu calculul în 30 de zile cam cât este 2,5 kW pe zi. Consumă mai puțin decât un frigider, dacă e să o iei așa. Și ăsta ar fi deschis și utilizat non-stop la 100 de W, pentru că el merge în mare parte idle. 95% din timp o să meargă în idle, la temperaturi mai scăzute, la viteze mai scăzute ale procesorului, ventilatoare și hard discurile care pot intra în standby dacă le setezi, ca să nu mai consume atât de mult curent. Unride este baza. Da, e o variantă foarte bună Unride-ul, pe de altă parte are nevoie de licență.
dacă folosești, mi se pare, mai mult de 6 hard discuri și poate fi un pic mai dificil de configurat pentru unii decât TrueNAS, pentru că suportul este un pic mai limitat la Android decât la NAS, dar orice variantă este bună, sunt mai multe, sunt vreo 5-6 sisteme de operare, l-am ales pe acesta pentru că este cel mai popular și există multe tutoriale, bineînțeles, pentru el, dacă sunt lucruri pe care nu le-a spus, pentru că sunt sigur că sunt. TrueNAS Scale plus Nextcloud, sincronizarea fișierelor din telefon funcționează perfect cu Nextcloud, dacă ai un VPN configurat pe router, pui și Tailscale pe el și ai rezolvat și sincronizarea accesul din afara rețelei. Perfect de acord. Merge și SSD? Absolut. SSD-ul se încălzește, SSD-ul nu se aude, VLC ok. Eu am laptop, nu folosesc, în curând un NAS. Într-adevăr, pentru cei care au laptopuri e o variantă mai bună NAS-ul decât orice altceva, pentru că ai porturi limitate de USB la laptop și ai vrea totuși să ai acces la mai multe informații decât îți poate ține laptopul pe hard discul intern. Cu Mihai cu Turturic am discutat de costurile de energie versus un Synology. Într-adevăr, nu consumă chiar atât de mult, 550 de W e puterea maximă a sursei. Asta în cazul în care cumva NAS-ul respectiv are nevoie să ruleze niște encoding de Plex și să aibă și o placă grafică la interior. L-am gândit ca să poată fi upgradat, pentru că altfel mi-ar fi suficient o sursă de 250 de W care ar fi mers probabil la 50-60 de W per total. Procesorul consumă undeva la 60 de W dacă este în full load, pentru că altfel în mod normal consumă vreo 15. TrueNAS Unraid e un Intel NUC pasiv cu Celeron și 3 SSD, rulează OpenMedia Vault cu Docker cu 10 containere, extrem de puține resurse, 2 GB e de ajuns, consumă mai nimic. Perfect. Mai sunt și sistemele acelea micuțe. Dacă ai soluții să pui stocare în ele, atunci este ideal pentru un NAS. E și silențios, nu face căldură, nu consumă mult curent. Hetzner Storage Box 1 TB 3,81 euro pe lună. Am văzut varianta respectivă, chiar și varianta de 20 de tera mi se pare rezonabilă, dar cum ziceam, am nevoie de fișierele respective foarte rapid și nu pot să stau după un download de 10, 20, 30, 50, 60, 100 de megabits pe secundă când aș putea să am acces la 1000 sau la 2500 de megabits pe secundă. Cu mare drag, Stoian, la ce ai folosit adaptorul PCI M2 NVMe? L-am folosit ca să pun 2 SSD-uri pe care le aveam pe aici, ca să le folosesc la ceva, să instalez, bineînțeles, Docker și alte chestii pe ele, pentru că erau acolo. TrueNAS Scale, Linux Baked plus Docker nativ în release-ul Electrix EEL. Da, urmează să fie lansat în octombrie și într-adevăr mult mai stabil. Alin Danilă știe despre ce vorbește. Core-ul este varianta cumva mai gratuită, ca să spun așa. Partea de configurare nu este foarte diferită într-adevăr între ele. O să văd și eu care este alternativa. Ce părere de Synology B-Station 4 Tu? Mulțumesc în utilizare domestică, poze de pe telefon, iPhone, fișiere, este super ok. Dacă vrei să-ți faci backup la documente și la fotografii și la așa, orice variantă de NAS este bună. Cea mai ieftină este într-adevăr probabil cea mai apreciată, pentru că în primul rând la backup-ul respectiv nu se ai nevoie de viteze foarte mari de transfer în rețea, pentru că vei fi pe un Wi-Fi, poate de pe un dispozitiv mobil, și nu o să ai foarte mult de transferat, că dacă îți faci backup incremental, se vor actualiza pe NAS doar informațiile pe care le-ai adăugat de la ultimul backup. Nu vă faceți singur, nu aveți piesele mai bine comandați de la chiar acest băiat care face video ăsta. Nu vând așa ceva, deci da, iar piesele se găsesc. Carcasa este R5, ventilatoarele Froctale sunt de la Fractal, sunt cu cele cu care vin carcasa, nu sunt Noctua. Da, așa este, ventilatorul Noctua este cel de pe procesor, poate nu m-am exprimat eu cum trebuie. SSD-ul mai rapid dacă vrei stocare pe termen lung și ales HDD-ul mi se pare mai sigur și lucrul care e mai important este că dacă am această stocare și peste ani și ani. Mulțumesc pentru tot și aștept noi prezentări, mulțumim și noi foarte mult, Daniel Petre. Dițu, mulțumim de video, te-ai îngreșat puțin sau mi se pare? Nu cred, nu am oscilat în greutate, s-ar putea să fie din cauza obiectivului pentru că e un 16 mm și un pic wide, mai ales dacă stau aici într-o parte, s-ar putea să vezi că capul meu pare puțin mai mare. Dacă stau pe centru cum e acum, deja m-am subțiat la față. Sunt curios cum e consumul de curent la acel NAS. Te voi anunța cam peste o lună de zile pentru că abia l-am configurat și l-am pus undeva pe hol ca să nu se audă și i-am pus și un dispozitiv, o priză din aceea inteligentă ca să măsori exact consumul de curent. Ar fi ideea să faci o combinație de cloud online-offline, în așa fel încât pornești sistemul de cloud Ce vreau să zic este să faci în așa fel încât să pornești sistemul cu cloud de acasă via Wake Online cu Magic Packet și când ai nevoie să-l accesezi, să ai un script cu sistemul să se oprească singur după X minute când nu e niciun user conectat și nu există nicio activitate. Cred că se poate seta chestia asta cam în orice variantă de configurare dacă intră în idle peste 10 minute de la ultima conectare, dacă nu e mai neactiv. De ce nu TrueNAS Scale? Folosește Linux și nu FreeBSD, gratuit și reprezintă viitorul TrueNAS. Am primit comentariul ăsta mai devreme.
și sunt de acord cu tine, o să-l încerc și pe acela. De-aia am și cele 2 SSD-uri în plus pe NAS ca să găsesc să găsesc alternative. Una o să fie cu Open Media Vault, deja l-am configurat, o să arătăm și un video despre ăla. Ai putea să ne recomanzi ceva NAS-uri care crezi că ar fi ok pentru noi? Depinde de cerințele tale, dar în principal, cum ziceam, și dacă găsești o variantă de NAS pe site-urile de anunțuri, una mai veche este ok dacă vrei doar să-ți copiezi fotografii. Dacă vrei ceva mai avansat, atunci e în funcție de preferințele tale. Brandurile de renume sunt QNAP, Synology, Asus Store, HP, Dell, dacă vrei variante mai Enterprise, dar în primul rând lasă-mi un comentariu și spune exact ce ai nevoie să faci pe el. Prețurile pentru HDD 18-20 de TB au scăzut mult și pot fi folosite dacă ai nevoie și de capacitate mare. Corect. Problema NAS-urilor de gata ești dependent de hardware-ul lor. Mai poți porni un NAS după 5 ani când se strică placa de bază? Nu prea. Mai găsești pe modelul ăsta pentru a recupera datele din RAID-ul respectiv cu soft închis? Nu. Pentru majoritatea cloud-ului este cel mai facil. Un RAID 5 sau 6 poate fi reconfigurat și pe o altă variantă de NAS, chiar dacă nu este cu softul respectiv, dar într-adevăr diferă sistemele de operare și diferă sistemele de file sistemul de pe ele și acum, da, se poate să ai ghinion. Pe de altă parte, NAS-urile pe care le avem noi, dacă sunt montate într-o zonă în care pot fi răcite suficient de bine, în varianta pe care am avut-o eu, i-am scos capacul din față complet, atunci te vor ține foarte multă vreme. Noi avem unul care funcționează de 10 ani de zile și merge impecabil și acum. Datele tale sunt datele tale, nu ai vrea ca un străin să poată răsfoi prin ele. Sunt perfect de acord cu tine, Ladislau. Care e cea mai bună HDD pentru setup și cum să faci backup să nu pierzi date în caz că pică unul din HDD? O să ne uităm și la o variantă de a arăta chestia asta, dar la capitolul care sunt cele mai bune hard discuri, o să-ți las un link mai jos. Există un data center, mi se pare, care face teste odată la câteva luni de zile și arată care sunt brandurile și modelele de hard discuri care rezistă cel mai bine în timp și care dau cele mai multe erori și spre care ar trebui să te îndrepți atunci când vrei să cumperi un hard disk. După ăla mă orientez și eu, de exemplu. Radu, cu jumătate din banii ăștia merge la psiholog să te scrape de stresul informațiilor păstrate în cloud și regula 321. Te ales cu mașină zgomotoasă care mănâncă bani zilnic prin curentul consumat, nu prea smart. E un video pe care l-am făcut, mi-a plăcut să-l fac și le-am trezit și altora interesul și curiozitatea despre cum să fac așa ceva. Asta a fost plăcerea mea. Am o întrebare, dar mai întâi un intro de hardware. Are 3 desktop-uri, unul cu Linux, Red Hat și Pop OS, un Mac Mini și un Windows 11. Vreau să-și comande un OVC Thunderbolt Flex 8 și să investesc în Thunderbolt pentru 2 desktop-uri, dar e o bătaie de camă imensă pentru AMD și mai este și de asta. Dacă vreau să fac un NAS, va trebui să țin cont de storage file type, pot face totul la NTFS sau trebuie să fac partiții cumva să le pot accesa de pe dispozitivele mele. Cam fiecare software de NAS și fiecare NAS folosesc un sistem de fișiere proprietar. În mare parte au început să folosească amândoi variante similare. Pentru exFAT, de exemplu, ai nevoie în schimb de licență. ZFS-ul este cel pe care îl folosește TrueNAS-ul și s-a dovedit a fi un sistem de fișiere bun. Dacă vrei să-ți faci copie ale informațiilor tale, hard discurile pe care le ai probabil va trebui să le formatezi. Nu trebuie să ții cont de storage file type pentru că o să și le facă el. Practic tu accesezi NAS-ul respectiv din rețea, nu e ca și un hard disk pe sistemul tău, deci sistemul de operare sistemul de fișiere nu contează aproape deloc. Ziua bună, mulțumesc pentru idee, cu mare drag. Pentru un NAS merge cu cărcasă de la Jonespo N1 sau N5, Fractal Node 304, corect. Fractal Node 804, cred că o știu, dar este destul de înghesuită pentru că e foarte micuță. Nu recomand HDD la mâna a doua în niciun caz, dacă bugetul atât permite, merge cu un RAID 5 sau 6, corect. De asta a fost și ideea cu RAID-ul. SAS-urile, da, sunt mai gălăgioase, se încălzesc, pentru că au între 10 și 15.000. Dacă te referi la hard discurile mici de 2,55, da. Dar eu am luat hard discuri SAS de 3,55 și sunt cam la fel de reci. Avantajul lor este că dacă găsești, de exemplu, o variantă refurbished sau o variantă care are smart-ul ok, cum sunt cele de la mine care sunt foarte puțin folosite, cred că au fost folosite jumătate de an și apoi puse deoparte, pentru că au schimbat varianta de configurare, au trecut, cred că și ei la viteze mai mari sau la SSD-uri, este că am găsit un deal bun. Până la urmă a fost un 4-500 de lei pe care i-am riscat pentru aproape 20 de terabytes și eu cred că am meritat față de alternativa la care să-ți cumperi 20 de terabytes, unul nou. Dar da, există varianta nouă și recomand întotdeauna să-ți cumperi un hard disk nou, pentru că un hard disk nou e un hard disk nou. Dar aș merge către variantele Enterprise, nu neapărat SAS și nu neapărat cele marcate ca fiind hard discuri pentru NAS, pentru că și acolo e până la urmă un pic de marketing. De obicei hard discurile un pic mai slabe, cu viteze un pic mai mici și cu viteze de transfer mai mici sunt recomandate ca și fiind cele de NAS pentru că au o uzură un pic mai mică. Și atenție, alege în primul rând Conventional Magnetic Recording, CMR versus
SMR, Single Magnetic Recording, pentru că nu vrei să pierzi date. Și de ce pe creier sunt HDD-urile? Nu chiar, nu mai sunt chiar atât de ascuțite sunetele. Am un Synology, m-am uitat cu deosebită plăcere like. Mulțumesc foarte mult. Nu există adaptor SAS to SATA, adică există, dar nu funcționează. Pentru că discul SAS ai nevoie de un SAS controller. Controllerele de SAS suportă și hard discuri SATA. Există cabluri de la SFF 8087 la SATA direct. Un cablu, un conector băgat în controller, într-adevăr, de SAS, care ți iese în 4 hard discuri de SATA. Pentru home useri, au Star R1, Intel N100 sau R7, folosesc până 6 luni și sunt mulțumit cu Truna Scale. Da, sunt variante foarte bune. De la HDD SAS la 6 TB la 150 de lei. A fost o ofertă pe care am găsit-o pe un site de anunțuri. Intră și tu, am pus chiar poză în videoul acesta cu o alternativă pe care am găsit-o la momentul la care montam video. Sursa de 550 pentru un cloud, tu ești începător, nu-ți dai seama ce spui. Nu ești începător, ești doar cavaler neștiutor, fugi la somn, nene. Da, sursă de 550 pentru un cloud care consumă în mare parte 100 și ceva de W. Mi se pare o variantă ok pe care poți să o folosești. Nu ai nevoie de 1000 de W în cazul de față, pentru că nu vorbim de variante Enterprise, nu vorbim de un sistem Enterprise. Dacă vrei într-adevăr un consum mare, vei avea și zgomot foarte mare și căldură foarte mare, îți vei cumpăra poate o variantă de NAS gata configurat la nivel de Enterprise, pe care îl găsești și pe acela și pe site-urile din România. Cât consumă un astfel de sistem în medie pe lună într-un scenariu de funcționare neîntrerupt? Undeva la 75 de kW pe lună, este doar o estimare. S-ar putea să fie mult mai mică, revin după o lună după ce l-am băgat în casă, într-o priză din aceea cu măsurarea de consum. Cam astea sunt comentariile pentru al doilea video. Mulțumesc din nou tuturor celor care au lăsat comentarii și hai să le vedem și pe celelalte. O să plec de la cele mai vechi. NAS, Network Attached Storage, nu System. Perfect de acord cu tine. Nu știu, cred că mă gândeam la varianta la momentul ăla la File System, de am zis și System. Trebuia să prezinti un Synology, în ăla sau există Synology și restul. Există și Dell, și QNAP, și Asus Store, și HP, există multe variante. Apreciez efortul de a prezenta caracteristicile și funcționalitățile. Am observat multe inadvertențe tehnice pe parcursul prezentării, variază la chestiuni minore până la erori conceptuale mai importante. Funcționarea de scriere NAS din exemplu celor minore. NAS definit incorrect, corect. JBOD confundat cu RAID 0. Nu cred că am zis chestia asta. JBOD este just a bunch of disks, dar dacă s-a înțeles asta din video, îmi pare rău. Corecția este în acest clip atunci. Dacă pierzi de bundis datele, celelalte discuri rămân intacte spre o spire de RAID 0. Corect. Perfect de acord. Mulțumesc că ne-ai lăsat observațiile. Greșeala a fost a mea, bineînțeles, cu mențiunea a ceea ce înseamnă NAS. Abonamente peste abonamente, nu veți deține nimic, dar veți fi fericiți. E și asta o variantă, să știi. Foarte greu să pot achiziționa HDD-uri, dar ce curierul le aduce de distruse, n-am reușit să cumpăr niciun HDD, le-am trimis pe toate înapoi. Da, asta este o problemă destul de mare și am văzut că persistă. Pe de altă parte, există și magazine. Dă o fugă în magazine, diferența de preț nu cred că este atât de mare în magazinul respectiv. Spune-le să-ți facă o comandă și cumpără-l direct de acolo. Am văzut câteva zvonuri cu iPhone 17, camera la Google Pixel, insula dinamică mult mai mică, nu știu. Sunt zvonuri, probabil, nu se știe încă, dar o să vedem în curând la evenimentul de lansare. Ai acces de afară, dar și alții au acces la datele tale, un setup offline doar acasă ar fi mai bun ca să nu fie nevoie să te conectezi HDD-urile. E și asta o variantă, dar poți să securizezi. Există VPN-uri, există firewall-uri care să nu-ți permite accesul decât ție, de exemplu, de pe telefonul tău, pe care ai un VPN și atunci doar NAS-ul știe că doar PC-ul ăsta sau telefonul ăsta are acces la el. Și da, se blochează o grămadă de porturi pe un NAS, mai ales din multe alte țări, ca să fii sigur că nu vei fi atacat. Nu înțeleg de ce toți insistați să le legăm datele la online, ca să le ai într-un singur loc și să poți avea acces mai ușor la ele. Dacă vrei să le păstrezi online, nu este nicio problemă, fiecare decide cum are nevoie de ele. Eu mai am nevoie din când în când, atunci când sunt plecat, să-mi accesez fișierele, poate de acum 6 luni de zile. Cu mare drag, Andrei Honeanu, am nevoie de așa ceva, mi-am imaginat că e mult mai greu de instalat și configurat și am ezitat. Nu este. Chiar tocmai de aceea am făcut clipul acela destul de subțire din punct de vedere tehnic, ca să arăt cât de ușor este ca să-l pui în picioare. Și după aceea există 2 tutoriale care te ajută să faci configurarea și mai intrăm, dacă vrei, în partea și mai tehnică mai încolo. Ar fi fost interesant de prezentat. SHare, ca alternativă la QNAP și la RAID, au fost făcute greșeli de prezentare. Cred că nu s-a înțeles corect sau nu m-am exprimat corect la momentul respectiv. Partea de failure disk. Redundanța e chiar importantă când îți iei un NAS, da. Synology are 2 licențe de camere free în comparație cu QNAP care are 0.
Da, totuși 2 licențe de camere. Într-adevăr, e o variantă bună dacă ai doar 2 camere, dar în mare parte dacă vrei să salvezi datele pe un NAS, o să ai 3, 4, 5, 6, poate. Partea de Docker container mai bine detaliată o vom face dacă este și partea securizarea utilizatorilor cu TUFA, nu mai zic de admin, accesarea fișierilor securizat. Intrăm și în detalii de genul ăsta dacă este nevoie. Într-adevăr, clipul a fost un pic mai scurt pentru că a fost mai degrabă o prezentare a variantei pe care o găsești gata de cumpărat, acel QNAP. Dar putem să facem un video în care detaliem toate chestiile astea. Vorbește prostii în ceea ce privește răcirea, să fim serioși, care se pricepe să-și facă un PC, sigur își face și o răcire silențioasă. Da, dar dacă care nu se pricepe, poate să uită la video respectiv și apreciază faptul că am detaliat și chestia asta. De ce nu spui și de dezavantaje de dedicat hardware QNAP Synology Western Digital versus True NAS on RAID? Poți să folosești NAS dedicat dacă nu ai nevoie de mașini virtuale, memorie CC, decodare video cu placă dedicată și lista continuă, promovați doar aplicații și hardware pentru care sunteți plătiți, nimic util pentru user și în funcție de buget și utilizare. Seria asta de clipuri este abia lansată, abia pornită, de vreo săptămână și ceva. Vom intra în detalii de genul ăsta, dar nu cred că vrei să vezi un clip de 4-5 ore sau poate tu vrei să vezi chestia asta. Dar mai degrabă le punem într-un playlist și detaliem fiecare aspect în parte ca să fie mai simplu de urmărit. Interesul nostru este să facem și un pic de view-uri pe clipurile astea ca să ajungă la mai multă lume și să înțeleagă că poate este o alternativă pe care au căutat de foarte multă vreme și nu știau cum se face. NAS de la QNAP nu aveau sursa de alimentare standard integrată în el, nu au sursă separată, cel puțin din ce știu eu am pus mâna pe vreo 4-5 modele până acum, toate sunt cu surse externe, probabil datorită dimensiunii sau poate pur și simplu să fie mai ușor de înlocuit. Mie îmi convine varianta cu sursă externă pentru că de obicei și ea reușește să protejeze cumva NAS-ul mai bine decât o sursă internă în cazul în care există probleme de tensiune. Auzi, dar fără cont nu se poate? Păi în 5 ani suportul nu va mai fi și NAS-ul duc la gunoi. Ba da, se poate, cum să nu fără cont. Contul este necesar pentru autentificarea în online. Dacă vrei să accesezi NAS-ul printr-un DNS făcut de cei de la QNAP, dar varianta ta este oricum o să-l accesezi direct de pe telefonul mobil printr-un VPN. Odată ce îl configurezi acasă, atunci o să fie mult mai simplu să faci chestia asta. Trebuie să ai ceva probleme psihice să dai atâția bani pe troaca asta. Probabil. De ce te vezi 4:3? Nu știu, dar nu cred că mă văd 4:3. Cred că e din cauza telefonului. Eu știu sigur că am filmat 16:9. Cum pot să fac un NAS cu Raspberry? Ar fi ceva deosebit. Încerc. Să fiu sincer, cu Raspberry nu m-am jucat foarte mult, decât un pic la nivel de configurare de bază, dar cred că nu este atât de greu. Mersi, am așteptat destul de mult să devină mai accesibil și mai ușor de configurat, cu ajutorul tău devine realizabil. Mă bucur că ți-a plăcut și că ai înțeles că nu este chiar atât de greu. QNAP sau Synology și de ce? Părerile sunt foarte împărțite pentru chestia asta și aici permite să fiu puțin subiectiv, pentru că folosesc QNAP de foarte multă vreme și poate mi este un pic mai ușor să vorbesc despre ei, pentru că primul nostru NAS a fost undeva acum 12 ani, dacă nu mă înșel, pe care am pus mâna și a fost un QNAP, la momentul respectiv. Încerc să fiu deschis la chestia asta și punem mâna și pe un Synology și vedem ce știe să facă și acela. Pentru că, sigur, sunt cumva comparative dacă iei două produse din aceeași categorie de preț. Andrei Bala, nice. Nice! Mulțumesc, Andrei! Uite, cu 3 ore a văzut și el acest video. Cam astea sunt comentariile de la clipurile astea. Acum, sunt sigur că mai sunt foarte multe alte întrebări care merită răspuns, așadar poți să lași tu un comentariu la video ăsta și să-mi spui dacă am reușit să lămuresc mai toate întrebările pe care le aveai sau mai sunt și altele. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dă-i un like, dă-i un share și hai să ne vedem la următorul. Următorul nu o să fie chiar despre NAS, dar poate următorul vin și facem un update la varianta de NAS, la sistemul pe care l-am construit eu. Cam atât. Dacă ți-a plăcut video ăsta, dă un like, cum ziceam, dă un share ca să-l vadă și un prieten și noi ne vedem data viitoare. Numai bine!